Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic, împreună cu Nicoleta. 1, 2, 3. Cum este Ok. acest spațiu? Um, de, cu fiecare, cu o adus, Mm, de exemplu, Nicoleta și al ei, e plin, dar în același timp curat. mhm, mhm. Bine. Cristina, ne ridicăm la 3 niveluri energetice și vibrație până la maximum posibil și mergem într-un spațiu prielnic pentru purificarea dedicată Nicoletei de astăzi. 1, 2 și 3. La ce nivel ne-am dus? La 9. La 9. Ok, na, ea plânge în continuare. Mhm. Întreabă, din ce cauză plânge? Zice că nu știe ce cu ea. Am încercat să-i cer acordul, Mhm. Și permisiunea. ne-o Nu acord. știe ce cu ea, nu știe cine ne-a trimis. Că i-am zis că partea fizică, mentală Mhm. și mama Mhm. și parcă și mai revine încet. Oricum au fost lăsate în urmă anumite straturi care o influențau, oricând în dimensiune. Uite, îl putem pe fratele lui, Sergiu, invita aici ca să fie și el ca o susținere la nivel metafizic. 1, 2 și 3. S-a prezentat. Oarecum da. Dar la ce fel de susținere te referi? Pur și simplu la o susținere psihologică, adică el deja ne cunoaște. Da, ne cunoaște, te Mhm. recunoaște. Mhm. Și păi îi poate sugera Nicoletei o idee că să fie cu încredere față de noi. Ok, prezintă. Mhm. Um, dar nu ne vede ca pe ceva intrus sau ceva rău malefic. Mhm. Ne acordă posibilitatea de a lucra pentru ea. Da, Mhm. deși cumva nu mai știe ce e cu ea, zice. Oricum, o asigurăm că va înțelege tot pe parcurs. Bine. Sunt noduri foarte multe în stomac. Mai înainte era foarte multă disperare, foarte multă neînțelegere, cereri de ajutor, Mhm. voință dată ce dată, um, spunți cu alte veți, cu Mhm. alți soldați. A a cerut ajutor de la cine? La 3 se prezintă toți în fața ei de la cine a cerut ajutor. 1, 2 și 3. Cine s-a prezentat? Ok, s-a prezentat un fel de lumină mai sus, dar prima oară nu a părut că la cine a cerut ajutor ea, ci cine a cerut ajutor de la ea. De la ea. Mhm. Chiar și așa. Și Dar cine a cerut ajutor de la ea sunt mai multe legioane entități, legioane. Mhm. voci, într-adevăr, cum zicea de-a străbunilor, uh, Mhm. dar sunt și multe nu proiectile, tehnologie sau cumva care fac punți între vocile celor din iad ca să fie auzite cumva Mhm. Mhm. magnetofoane, Mhm. ceva de genul. Cristina, este acum control mental. La 3 îți vine informația. 1, 2 și 3. Parțial, mai mult a venit o panică din cauza tonului tău. Tonul meu inițial, când ne-am cunoscut sau acum în... Acum, la ce ai zis tu?
Uh, O indus cine, panică. cine s-a mm, înfricoșat din câmpul ei, se prezinte la trei în față, 1, 2 și 3, cui e frică? Nu, este un câine, un lup, Mhm, numai că zic că tonul tău a grăbit, ai avut tu cumva în voce, ai adus frecvența în în câmpurile mele, mhm, știi? mhm. Și totuși, de la cine ea? Ce cu lumina? Cine reprezintă lumina aceea de la care ea a cerut ajutor? Iacve, Iahve, Dumnezeu. Dumnezeu, care e evident că nu a conștientizat, conștientul ei nu știe despre acest așa numit zeu, Iahve, cel adevărat care se prezintă ca un zeu. Mhm. Să mergem la 3, la acel moment când se face prima puncte de legătură cu Iahve. 1, 2, 3. Stai că sunt puțin ținut în urmă din cauza percepției ei, din Mhm, cauza că spune că cum e posibil să lucrăm așa, să ne deplasăm în timp și spațiu. mhm. Ea este ținută de anumite ancore în spate, frigi atașamente. În primul rând are emoții care o blochează. Da, în abdomen, în piept. Uh, Îi spui Nicolete să extragă toate emoțiile care provoacă disconfort, toate emoțiile negative, la 3, le culege ca pe niște pene care s-au așezat peste, Nu dacă degeaba bine, e spene, e o lebădă. pe o lebădă. Mhm, Mm. mhm, Ea are o legătură cu o lebădă. mhm. Um, ok. Le-a cules, O vomitat. o Aveam vomitat. vomitat mai multe broaște, mai multe pietre, Mhm, mhm, apă, ceva verde, mhm, uh, păcături. mhm. La 3 deschide un portal de dezintegrare, 1, 2 și 3. Poate expedia cu intenția tot ce a exclus din câmpul ei în acest portal la 3, 1, 2 și 3. S-a mai liniștit un pic. Zice că simte mai bine. Mhm, minunat, așa. Putem merge să vedem acel Da. spațiu și timp Mhm. unde se face pentru prima dată legătura cu această entitate, Iahve. 1, 2, 3. La un botez s-a făcut acordul. La Din botezul ei. viața, în altă viață, Mhm, ai undeva mai în munți, într-o bisericuță, mănăstire mică, închisă la mhm, culoare. mhm, Era din oamenii normali, nu cu statut social mare, ci mhm, pur și simplu din țărani. mhm, așa. Au primit-o ca pe o binecuvântare, că s-a rugat mult mama ei să o Mhm, aibă. mhm. Acum, la 3, deschid un ecran, 1, 2 și 3, și proiectez pe acest ecran date extrase de pe linia ei temporară cu acele efecte ale acestor conexiuni, cum au afectat-o, care a fost impactul acestor legături cu Iahve în alte încarnări. În asta și în alte încarnări. La 3, 1, 2 și 3, vizualizează pe ecran
Te rog, Ok, Cristina, în paralel. să... Bun, să spun ceva, nu? Da, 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 da. Uh, ok, în mai multe paralele, uh, cumva ecranele s-au dezvoltat în paralel pentru fiecare viață. Mhm, La fiecare cumva se adună informația, dar ea stă și o analizează cu grijă, mhm, dă zoom in sau out, după cum vede cumva îngerii care au ghidat-o. La început ce părea binecuvântare, grijă, și pe urmă bețele pe care îi le punea în mhm, roate prin alți slujitori, prin alți oameni. Vede cum în acea viață o văzut că țăranii, ceilalți au fost influențați către demoni, mhm, îngeri, să-i persecute pe ai săi părinți. Și pe ea, boala îi se trage de la ei. Pe urmă vede cum în altă viață i s-a promis prin alt contract retribuția cumva să pățească acum ei ce-a pățit ea. Și-a stat ea bine în acea mhm, viață, au avut mai mulți bani și alții s-au simțit rău. Numai că, pe urmă, în altă viață i s-a spus că nu a fost nici așa bine, că de fapt a creat mai multă karmă, mai multă legătură și că i-a arătat energia pe care o adunat-o de la oamenii respectivi prin suferința lor, așa cum mai erau ca cerere pentru ea de plată. mhm. Ea nu a fost de acord să plătească toate lucrurile astea. A fost rebelă cumva și adică au despărțit-o de mamă. Au pus-o la formatare în închisoare ca să poată să primească programele, să dispere. Au pus-o Mhm. într-o frecvență de disperare, să accepte pe urmă viața viitoare. Și pe urmă au avut niște vieți foarte urâte, cu În- frecvențe joase, pline de boli, de disperare, are și punți cu sinucidere. Și cumva și acolo se ruga la Dumnezeu și nu îi se răspundea și ajungea la disperare, Nu îi se răspundea din ce cauză? că nu-i vrednică. Că nu-i vrednic, adică era amplificat negativ din Da, ea, provocare. Mhm, ca vinovăție are punte și cu alte vieți, că nu a fost responsabilă, așa eu zis ei, că e responsabilă pentru viața mai multor oameni. Iar în prezent, de exemplu, vede că în viața asta este o altă navă care se ocupă de proiectarea vinei pe tineri. Sunt luate fragmente din ea, din alții, puse în clone, este indus. Toți tinerii, în general, categoria asta, mai ales din țările vecine, mhm, sunt luați, mai ales prin social media, și duși în, prin santinele, cumva, înăuntru lor, care primesc stabilirea legăturii se face prin santinele. Și pe urmă duși mufați pe nave și impregnați cu arome, între ghilimele, mhm. ca să poată să susține războaiele. Nicoleta a vizualizat această Da, conlucrare cu... da, este. Tu Mai este, vizualizezi? Parcă este o navă și este un domn, parcă pe navă. Este am văzut-o Cris- de mai multe ori, Nicoleta, nava asta. Prin poză am văzut-o, trimis poză. este Cristina este acel comandant Acolo pe navă? renumit
Nu, vorbeam de acel domn care l-a vizualizat. La ea vine noțiunea de Iisus mai mult, cumva. Mhm, mhm. Clar. Și dă seama că este o... Are un contract colectiv cu mai mulți, cumva, înainte să vină, i s-a dat contractul și ei și mai multor vreo 11.000 de copii oameni Mhm, să se nască să participe în programul ăsta colectiv de susținere. Ceea ce spune ea, da, este pe cât se poate de real, care e contractul de susținere a unor războaie, a unor mhm, evenimente cataclistice, cumva din grave. Dar mhm, ei s-au zis că o să rezolve, că ei, dacă fac ei ceea ce trebuie, nu o să se întâmple. Ei mhm, sunt salvarea. mhm, Și pe urmă dau vina pe ei, că de mhm, fapt ei nu mhm, au fost mhm. Vrednici de a... Mhm, da, ne-au făcut ce trebuie și din cauza asta se întâmplă tot ce se întâmplă. Dar fac parte dintr-un program colectiv cumva ca să-i afunde pe ei, pe toți mai jos mhm, în conștientizare, să tragă noua generație cu vină. E un mod de predare a vinei, fiindcă nu se mai poate preda vina cum s-a predat pe timpul Ceaușescu sau mhm. în alte timpuri și acum se implementează la alt nivel. Cristina, este programul implementat de așa? La ea nu. Nu. Mhm. Nicoleta a vizualizat, a conștientizat că este pentru ea o O greșeală. strângere de fonduri Mhm. colectează de la ea, da. Mhm. A mea Bine. energie, a mea speranța, a mea vitalitatea, a mea Mhm. forța, a mea discernământul, a mea dorința de viață, a mea libertatea. Mhm. Totul este cedat. Totul este cedat. Aș zice parțial cu acordul meu și cumva Mhm. oftează la gândul că am semnat acordul, contractul. Bine. Împreună, Cristina cu Nicoleta, mergem până la acel moment preîncarnal, din acea primă întâlnire cu Iahve și cu toate programele care i s-au indus, 1, 2 și 3, își transmite toată informația. Știi unde s-a produs? Ea avea o viață în Germania în timpul războiului Mhm, mondial și era asistentă și acolo și-a mhm. dorit să ajute oamenii. Medicală, da? As- Mhm, Da, și-a dorit să nu mai vadă atâta suferință. Și-a dorit să asculte, să facă ceva bine. A înțeles că a primit mult mai multă suferință Da, vede că a fost cumva păcălită. păcălită. Uh, Ce puteam să fac eu singur mai multe. Da. Nicoleta este de acord să-i transmit informații mai multe despre acești zei și despre informația câte au făcut. Zice că nu știe ce să spună. Vrea să, vrea să vizualizeze. Cumva i-am zis dacă vrea să vizualizeze cum au fost păcăliți și alții, ce Mhm. pățit și Da, da, alții, să cumva în modul ăsta, da, da. și-o schimbat și zice că La, da, la primește. 3, la 3 deschid un ecran, 1, 2 și 3, unde vor fi proiectate aceleași metode de a păcăli la mai multe persoane. 1, 2 și 3. Ok, ei pus pe Allah, pe Buddha, Mhm, la toate mhm, civilizațiile, mhm, raiurile, ce înseamnă, mhm, extraterestri, ei pus pe ei leneat în față, ca ecrane.
de la începuturi cum a format. Se uită, zice că da, asta e oribil. Da. Se întreabă în același timp cum ai toate datele astea. Se întreabă și ea dacă are amintiri din vieți trecute, unde îs, Mhm. începe cumva să se răscolească pe dinăuntru, să vadă dacă le are pe undeva. La 3 le primește de pe linia ei temporară prin intenție 1, 2 și 3, le privește pe ecran. Ok, primește, are 11 cu asemenea entități prin care au colaborat, Mhm. cumva prin religie, prin 11 culturi Mhm. majore. Vede cum au fost predate de la unul la altul, cum i s-a extras energie diferită în funcție de programele lor. Mhm. Când nu mai putut stoarce unul, o putut stoarce altul energie A sexuală sau... intervenit altcineva, da. Mhm. Adică s-a folosit de practic de tot spectrul prevențional al ei, emoțional. Eu cum mi-am dorit să ajung aici? Întreabă Mhm. ea. Ea mai dorește să vizualizeze de unde eu am informație. Da, chiar te Mhm. rog. Mhm. Nicoleta, la 3, eu o să proiectez pe acest ecran în regim turbo, adică foarte rapid, vei percepe tot foarte clar, vei conștientiza cum am fost eu, informat, 1, 2, 3, așa. Ok. Mhm. Care e părerea ei? Um, Zice că sunt conștientizări mari că nu e posibil așa ceva. Vede cumva acum și mai departe tot sistemul saturnian, sistemul Mhm, galactic, mhm. zice păcălela ca cel meu a sistemului capcană. Deci, da, trebuie să fugim cu toții de aici, toți. Începe cumva vrea să se ducă, are intenția să se ducă la toți să-i anunțe. Mhm. Vrea să facă o încercare de a lua alte decizii înainte de a să fie încarnat pe pământ, ca să vizualizeze cum s-ar fi petrecut experiențele ei pe linia temporară. Uh, Da, dar în același timp, cumva înăuntru ei se petrec schimbări, analizează, Mhm, conștientizează că dacă ar avea alte alegeri de la bun început, altă mhm. conștientizare înainte de a veni aici, ar fi fost diferit. Dar se întreabă oare totuși chiar ar fi fost diferit? Poate, Ce impact ar fi avut? poate experimenta într-un portal ca să vizualizeze ce se putea fi, ce rezultat putea fi. Este de acord? Da, simulare. Este o simulare, da. Mergem la momentul primul, până la prima încarnare pe pământ, unde este doar pură intenție, 1, 2 și 3. Aici își transmite ei care este scopul experimentului. Ok, au venit prin centrul pământului, prin portalul din centrul pământului, ca un Mhm, vizitator, tot fată. Avea bagajele cu ea, haine crem umanoid. mhm. Ok, A luat decizia de a experimenta o simulare. da. La 3, deschide un portal frecvențional înalt de simulare pentru Nicoleta. 1, 2 și 3. Poate intra în acest portal. 1, 2 și 3. Este programat pentru a simula
experiențele care le putea primi cu datele primite, atât de la mine, cât și de la aspectele ei, din toate existențele pe Pământ. 1, 2 și 3. Am activizat. Număr de la 1 la 5, pe care se va simula toate aceste experiențe pentru a se convinge. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă din portal. 1, 2 și 3. Care este starea ei? Ok, eu pus pe... Nu, a fost în moment... După ce a ieșit Portal. din Deci portal, a fost trecută cumva de sistemul de aici, dar cumva ei au venit în viitorul nostru, nu în trecut. Cumva au fost notificat sistemul, o alertă roșie în dreptul ei, că ar fi un intrus cu conștientizare, cu libertate. și este un pericol pentru entități. Da, da, au fost călătoră în timp și spațiu. Mhm. Poate lua decizii de a experimenta în așa mod ca să nu facă perturbări mari pentru cei care sunt apropiați. Deci mai întâi să plece de aici, Mhm. pe urmă găsesc o soluție, Mhm. Minunat. să-mi păstrez conștientizarea de-a lungul Mhm. Mhm. experiențelor. Este decizia ta de a-ți păstra aceste experiențe, de a le activa pe linia ta temporară, în sfera ta de experiențe. Care e decizia? Faci un salt de conștientizare din acel moment. Da, pe parte râde, zice că asta este amuzant, este ceva ce o entuziasmează pe ea în călătorii, când Mhm. se întâlnește cu aspecte de ale ei din trecut sau din viitor, cu informații care o ajută, schimbă jocul, face lucruri mai palpitante. Este important să nu facă mari schimbări care ar putea atinge liberul arbitru al altor persoane. Zice că nu are treabă cu alte persoane. Mhm. Mhm. Bine. Și activizat aceste experiențe, da? Da, implementează ideile, informațiile. Mhm. Mhm. Ne putem întoarce în aici și acum. Da. La 3 suntem aici și acum. 1, 2 și 3. Vizualizează cum o vezi pe Nicoleta. Ok, au rămas fără multe din trecut pe care le avea, fără Fără punți. multe ajutoare, da? Da, dar deocamdată are un ștreang la gât. De la... Au rămas cumva ce vine de pe linia asta, de pe arbore, programe. Mhm. Nevoia de ajutor social, disculpă, are programele negative de pe arbore. Vrea, vrea să transmită această informație pe care a stării ei, să informeze și arborele genealogic pentru a se deconecta de la programele din el negative, Ce anume să-i transmită? să transmită informații despre starea ei prin Păi arborile. ei m-au făcut așa, zice. Mhm.
Înțelegerea cu ei în viața asta, pentru venirea asta, a fost să mă sugrume. Și sugrume. Mhm. Bine. Cristina, scana mai întâi împreună cu Nicoleta frecvențele reprezentanților luminilor întunecate inferioare din câmpul ei, 1, 2 și 3. Ce este pe această frecvență în câmpul ei? Indirect, urme de amprente de îngeri, dracuri, reptilieni mai puțini, Mhm, atașamente, gânduri față de entități, cumva s-ar fi gândit, să gândește, contemplează la alții, cum se mhm. conectează, acorduri provizorii. Așa, declanșează la 3 o conștientizare a acestor legături când s-au format, din ce cauză s-au format, ce le-a provocat, aduce lumină în conștientizare, toată informația este prezentă, deschisă, faci cunoștință. Ok, și-o dat și ștrangul de la gât, zice că n-am Mhm, nevoie. mhm, Era ținută pe parte de anumite rude care trimiteau pe la mănăstiri, pe la mhm, mhm, biserici, tot felul de informații pomelnice, mhm. rugăciuni, ajutor, susținere, trimitea tot felul de Așa entități numit, da, asupra da, ei. da, da. A Ajutor în făcut, ghilimele, da. da, a făcut cunoștință cu toată informația. Da. Conștientizarea s-a produs. Se uită acum, se Se uită. uită, da, Mhm, se uită. mhm. Nu am nevoie, le pune deoparte. Absolut. Ba chiar le poate și arunca într-un portal de dezintegrare pentru a nu mai ocupa loc în spațiul Întreabă ei. cine e sursa, că tot noi deschidem portal cu sursă și Mhm. întreabă ea în momentul de față Sursa, cine e sursa. sursa este acel spațiu, acel loc de unde noi suntem emanați cu toții. Este izvorul nostru. Noi suntem sursa. Ok, cumva lumina interioară, o zice că da, au văzut-o și la Mhm, alții. mhm, Se uită la ea să vadă dacă are lumină interioară. Zice că am. mhm, Zice că o păstreze mai bine de un secol și jumătate intactă, mai ales de când am venit cumva o mhm, schimbat. Îi place lumina asta, îi place mhm, ce găsește ea, o gâdele, o fericește cumva, mhm. o bine dispune. Zice că da, eu aici trebuia să mă conectez mereu. Păi, asta vei face de astăzi înainte. Așa, toate conexiunile care le-ai avut pe această frecvență le poți expedia în sursă prin intenție. La 3, 1, 2 și 3. S-a eliberat de tot. Ok, acum am mers de bine. Bine, Da, s-a închis și după el ușa cumva. la 3 ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor dezincarnaților care s-au s-au păstrat, legăturile care s-au păstrat în câmpul ei, cu ei, 1, 2 și 3, ce are pe această frecvență în câmpul ei? Deocamdată nimic, aveam multe înainte. Mhm. Dar sau Da, informația, a rămas. mhm, are nevoie de această informație, oricum Da, ca poate, să știi cumva cine da, șoptea. mhm. Mai trece odată cu scanarea acestei informații pentru a aduce lumină totală în conștientizare, pentru a nu mai face așa legături, nu mai păstra așa legături. Și la 3 ne deconectăm de această frecvență, 1, 2 și 3.
Cumva au mers informații la ea, că, gen, ca să poată să recunoască că nu sunt vocile ei, că nu sunt gândurile ei Mhm, și să le blocheze instant, păstrează informația mhm, mhm. și blochează imediat accesul lor, detașându-se. Așa. Acum la 3. Scană frecvența tuturor loviturilor de magie neagră din câmpul Nicoletei. 1, 2 și 3. Ce este pe frecvența energiilor Erau trimise? înainte, Mhm. uh, este o amprentă. Nu amprentă, știi cum? E ca și cum ar fi voința alte persoane din familie care vine și se simte ca o magie, ca ceva, ca o făcătură peste ea, spre centrul puterii ei. Este din această încarnare? Da, Ea o vizualizează cine este această persoană. da. La 3 faci cunoștință cu toate aspectele din care au dus la aceste lovituri magice, atât loviturile primite, cât și loviturile expediate către cineva, de către ea, care au fost împrejurările, care au fost condițiile, din ce Vede cauză. cumva conflictul din afară, care a fost în fizic, cauza Mhm, de dispute verbale, mhm, de predări conștiente sau mai puțin de conștiente, cumva compromis că face într-un fel sau altul și ea și persoana respectivă mhm, certuri. Și cuvinte cumva aruncate la acea ceartă, mhm, pur mhm. și simplu aruncate ca să doară. Cuvinte otrăvite, Mhm. intoxic, intoxicate cu... Așa. A adus toată informația pentru conștientizare. Ok, parțial. Mai este în continuare în stomac ceva foarte greu în stomac, Este în necesar zona acum abdominală. să extragă toată informația din toate zonele corpului ei. Extrage din abdomen, din piept. E, extrage tot felul de bolovani. Mhm, Nu să mai poveri, nu să mai mhm, responsabilități, nu să mele griji, nu să mele mhm, mhm. jos cu voi, afară cu voi. N-am eu greșeala Vizualizează, asta. da, cine le-a transmis, cine au fost așa de bun de a le plasa pe umerii ei. Mhm. Totul este Uh, perceput. da, eu perceput cine, nu știu dacă Mhm. vrea și în fizic să știe cine. Eu cred că ea vrea. Ok, bolovani responsabilitatea, așa e de la tată. Mhm, Și persoana de mai înainte cu care se certa era mama. mhm. Așa. S-a eliberat de toate aceste. Da, Minunat. La 3 ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor chipurilor, implantelor, convertori de energie, de la oricare nivel din câmpul ei. 1, 2 și 3. Ce este pe această frecvență? deocamdată nimic. Mhm, Era înainte, erau cu mhm, mhm, navele, mhm, mhm. Dar s-au da. conștientizat și s-au anihilat. Bine, ne deconectăm și la această frecvență la 3, 1, 2 și 3. Îi precizez doar pentru ea din fizic Mhm, faptul că o mers pe linia ei, i-a predat informația ei că nu au venit aici, ca să înțeleagă de ce s-a mhm, petrecut cumva schimbarea, de ce nu mai este, de ce acum este în regulă cu implanturile mhm, și nu mai are niciun, să realizeze și în fizică, nu mai are niciun contract cu nicio extraterestru pentru poverile și nu mai este cumva conectată la informația despre război și despre pandemie. mhm.
Așa. Acum, la 3, ne scanăm frecvențe tuturor entităților parazite astrale, fără inteligență din câmpul ei. 1, 2 și 3. Da, are. Ca și cum ar fi câțiva purici din ăștia astrali care nu îi dau pace, Este. dar ăștia sunt cumva de acum, din cauza unde au Mhm, fost în vacanță. mhm, mhm. Aduce Cumva, da. toată informația, o duce. Când le-a permis să intre în câmpul ei, care au fost condițiile, ce poate face, ce decizii ar trebui să iei pentru a nu-i avea în câmpul ei. Vede cumva cu o minte sănătoasă, o ordine în Mhm, gânduri, nu, mhm, prin faptul că nu primește tot felul de gânduri, mhm, are curățenie. Orice este necurățenie, haos, dezordine mhm. energetică, tinde să atragă, să se facă cuib pentru Da. alte entități, orice atașamente de ei pot să genereze tot felul de dorințe și să conecteze la paraziți astrali. Vedi cumva pe linia ce a fost înainte tot felul de entități Mhm. care erau mufate pe ea și creau coșmare, nu o lăsau să doarmă și erau Nivelul. mufate și la ea și la ceilalți din programul colectiv. Mhm. Deci eu nu mai vreau așa ceva. Minunat. Minunat. Așa, dacă s-a produs conștientizarea, ne deconectăm și de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum, scădem frecvențe tuturor egregoarelor, conștiințelor colective, sistemelor de control și manipulare. 1, 2 și 3. Um, mm, ok, Da. are niște griji cumva, nu este, Mhm, noi mai este ceea ce vreau să zic, mhm. nu mai este ce era înainte. Acum îi cumva are doar niște griji colective. Poate să vizualizeze. Sunt griji care ar trebui să și le asumeze sau este ceva care este indus? Vizualizează de cine e indusă, cu care scop. Vizualizează mai mult mecanismul egregorului, ce Mhm, înseamnă un egregor, mhm, faptul mhm, că este o imensitate de mhm, gânduri de la mhm, toată lumea, energii colective de tot felul mhm. și faptul că se prinde Similare, da. acolo, da, se prinde acolo și descarcă tot felul de programe, de gânduri care nu sunt ale ei, poți să intri în panică dacă nu e atentă, Mhm. că e panica altuia. Ok, analizează. Cumva zice că nu vreau să opresc Minunat. conexiunea cu egregurile ăștia. Să analizeze tot, să se deconecteze de la toate egregoarele, fiindcă toate egregoarele sunt pe cu același algoritm, cu același scop. Ok, cumva să uită pentru mintea ei, ca să stea liniștită, să uită um, la astea de războaie, de pandemie, ce se întâmplă, cum sunt modificate egregoarele ca să inducă panică, ca să coleagă informații, energie, și cum devine un generator în momentul în care menține o anumită panică și colector. Nu, zice, eu vreau să fiu detașată. Minunat. Vreau o viață colorată. Ideea a ajuns de alb-negru. Așa, este decizia ei să facă orice. A luat decizia de a se deconecta de la toate egregoarele, de a nu mai fi membră. Da, dar parcă îi pune mâna peste ureche la ei în minte.
Cine? Parcă își pune mâna peste urechi să n-audă ecricoarele astea, Oh, să protejeze. absolut. Păi, nu neapărat să pui mâinile, pur și simplu intenție, nu le mai iei atât în vedere cât și în auz și în percepție, fiindcă, adică, ba din contă, le cunoști, le știi care este scopul, care le, care le este structura, cum se formează, dar cunoști și cum se deformează, le poți dematerializa din câmpul tău prin conștientizare. Zice conștientizare, adică cunoașterea structurii Cunoașterea interioare. a cum funcționează, cum se formează, care este scopul, a cui este scopul, cine se alimentează, cine profită, cine... Adică toată conștientizarea de acum. Absolut. Mhm. Bine, Ok. dacă s-a produs conștientizarea, ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvențe tuturor nodurilor karmice care sunt în câmpul ei. 1, 2 și 3. Nu e prezent. Mhm. Nu. S-a produs conștientizarea. Minunat. Ne Și ea deconectăm. declară, n-am nimic cu nimeni. Mhm. Minunat. Acum ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor contractelor cu toate entitățile, persoanele, toate înțelegerile, toate 1, 2 și 3. Um, entități 0, Mhm. persoane 14. Mhm. Le vizualizează pe toate. Da, își realizează în același timp că nu sunt tocmai alimentate cu energie benefică, pură, Mhm. Mhm. pozitivă, constructivă, ci sunt pline și de programele altora, nevoile altora, conflicte, Mhm. prejudecăți. Îi zic, o să stabilesc, ori să detalii să refacă cu lumină și iubire, ori să Absolut. facă natural. Mhm. Da, tu îi zici că ea decide. Absolut. Prin intenție, decizii orice, le distrugi, le dematerializezi, le Dar arunci. ea zice că mai vrea să păstreze legătura, mai ales că e familia ei. Tu îi zici că da, nu e vorba de a nu mai păstra, să nu-i mai înțelegi, să nu mai vorbești cu O, ei, o tăind ții sub aceste control, o ții sub control, nu ești obligat, fără obligații, fără de, așteptări, fără obligații, fără fără programele, practic, a altora. absolut. Nu accepti programele care sunt uh, plasate pe cineva către entități, nu le... Aș face oarecum griji în Mhm. legătură cu ceea ce o să facă ei, cum o să perceapă, dar zice că le tai bine. Griji. Grijile nu sunt ale tale, grijile sunt legate de experiențele lor, sau lor grijile. Da, de cum o să fie văzută dacă pur și simplu le tai, dacă o să simt Mm. abandonați sau Mhm, mhm. că nu mai vrea să lucreze cu ei sau cine cumva să creadă lucrul ăsta. Deci ea declară că iubește pe toți. Mhm. Asta nu este o blocare de a-ți manifesta atitudinea față de ei cu iubire necondiționată, cu lumină. Așa. S-a produs conștientizarea, ne deconectăm Parțial, parțial. parțial, Mhm. dar ce, ce mai este blocat, din ce parțial? Ar Care, vrea într-un fel să vorbească cu ei, să anunțe că schimbă. minunat. Îi poate la 3 invita pe toți în fața ei, 1, 2 și 3.
formează pentru toți teosfer energetic din vibrația surse primordiale, 1, 2 și 3, o informează cu conștientizările ei, cu ale ei experiențe și transmite această informație fiecărui, a 3, 1, 2 și 3, s-a Ok, convins. o parte din părțile subliminale nu sunt de Mhm, acord, o parte nu sunt de acord. Noi aici am convenit la început, de ce schimb, de ce rupi, cumva îs influențați și ei de entitățile lor. mhm, Au făcut asta mai mult ea ca să se convingă să vadă care este mai mult mhm, guvernat de o entitate sau alta sau cu care poate să mhm, colaboreze mai natural pe iubire, pe o relație mhm, stabilită de armonie și nu influențați de programe din afară și au selectat cumva din o jumătate din ei cu care recrează continuu legătură. mhm. Nu există o dependență a ei, Nu, că da? nu o să fie, da, că nu o să fie ei pregătiți, o să mă găsească Da. pe cumva pe conexiunea asta de Mhm. respect, Bine. armonie, iubire. Acum, deoarece am făcut o purificare, ne putem ridica de la nivelul nou, direct în sursa primordială și o facem la 3, 1, 2, 3. Acum, Ok, acum și aș descarc tot felul de date, cine este, mhm. ce acorduri odată, din orice timp, spațiu, pe un mai umblat, din ce îmi vine. La 3, prin intenție își cheamă în sursa primordială toate părțile sufletului ei, lăsat, dăruit, pierdut, furat, din toate lumile, toate existențele, să vină aici, în sursă, să aducă toate experiențele, toate conștientizările, toată informația despre entități, punți de legătură, ce i-au extras vitalitatea, i-au extras energia, 1, 2 și 3, s-a prezentat multe bucăți din suflet. Câteva, da, sunt, dar Mhm, ei nu erau mari, sunt mai mici. mhm. Acum, Le lăsase ea cumva acolo. după același algoritm pe care a avut loc purificarea ei, efectuează purificarea asupra părților componente din sufletul ei, 1, 2 și 3, s-a produs în ei, în aceste bucăți, schimbarea, Da, da, ok, conștientizare. toată conștientizarea, da, tot ce era amprentă, tot ce era construct energetic de Mhm, la entități s-a dizolvat, fiindcă au fost localizate, aduse la conștientizare. Au rămas doar ce este ea ca esență pură. Așa, acum, la 3, suprapune codurile ei personale cu codurile originale din sursa primordială pentru a sincroniza aceste coduri cu Ok, matricea originală a ei, 1, 2 și 3. ok, îmi pune inteligență, Mhm. dar nu știu ce pune inteligență artificială. Are legătură cu ce vrea să facă? Presupun că nu conștientizează ce înseamnă avea, este decizia ei sau își schimbă decizia. Nu, o schimbă cu Mhm, inteligență. mhm. Inteligență pură, zice.
Ok, pune frumusețe. Detașare de griji de aspectele lumești materiale, zice, de grijile altora, păreri, completare spirituală, se referă la un partener, la partener, Mhm, mhm. își lărgește perspicacitatea de a citi pe ceilalți, Minunat. abilitățile telepatice, voință de ce dormi, Își, de a se simți bine, nu dormi, mhm, mă scuze. mhm. Își sincronizează toate aceste calități pe linia ei, în sfera ei nouă de experiențe, pe linia ei temporară, 1, 2 și 3. Așa, acum la 3, prin intenție, își aduce aici, în sursa primordială, codurile personale a corpului fizic pentru a le sincroniza cu codurile originale din sursa primordială pentru corpul fizic. 1, 2 și 3. La 3 le sincronizează. 1, 2 și 3. S-au produs schimbările esențiale. Nu durează, Mhm, adică e în proces, o venit în mhm, ea, așa cum se produce alchimizarea, mhm, schimbarea. Trebuie cumva, ok, să decidă, zice, cu fermitate, îmi mhm, preiau structurile cu noile programe, nouă voință, nouă voie de viață, nu mai permit entităților să facă lucruri destructive în corpul meu, în viața mea. Nu mai permit relațiilor să mă guverneze, voința mhm, altora. Dar ea are o sensibilitate foarte mare la câmpul altora, are abilități mhm, telepatice mhm. și le prea le simte. Și eu le-am simțit. Mhm. Așa. Cristina, mergem împreună cu Nicoleta în acel spațiu și timp când ea pentru prima dată a venit pe pământ, în acel loc unde noi am experimentat. 1, 2 și 3. Da, Își poate transmite toate conștientizările, toate experiențele pe care le are în prezent pentru a ok. efectua o sincronizare totală la 3. 1, 2 și 3. Ea poate lua decizii care pot schimba linia temporală la noile conștientizări. Mhm, Aș trimite mai multă grație pe linie, mhm, mai multă înțelegere pentru ea, perspectivă pentru ea, să gândească pentru ea. Inteligență, cumva un fel, nu, inteligență tiprăceală să se detașeze de ceilalți, să nu asculte toate mhm, mhm. alea de la fiecare. Ea are toate abilitățile de a le percepe, de a conștientiza și nu are nevoie de a asculta sau a prelua programe, idei, gânduri. Da, aș Mhm, face mai mult cumva imaginea unei femei, nu de afaceri, cumva cu o perspectivă foarte mhm, clară, mhm. orientată înspre dorințele ei, dar nu că fizice, ci spre nevoile ei pe primul loc. La 3, sincronizează toate aceste experiențe. 1. Bucuria vieții, spune. Da, da, da. La 3, toate le poți numi pentru conștientul ei, să știe. Și-o pusă prietenie în primul rând pentru ea, bucuria vieții pentru Mhm, ea, fericirea armonie cumva spre natură, tot pentru ea, ca trăiri interioare, ca să se extinde, să se învețe cu starea de bine interioară, astfel încât nimeni din împrejur să nu strice pacea și liniștea. minunat.
Așa. Și au sincronizat toate aceste experiențe. La 3 suntem aici și acum. 1, 2 și 3. Cum o vezi pe... Mai liniștită, mai calmă. Mhm, Cumva o idee mai iute la mânie, în sensul că îi dă pe ceilalți, pleacă, lasă-mă. mhm. Cumva nu mai stă și ascultă, dar e percepută de alții ca fiind iute la mânie. La 3 invit în fața ei toate entitățile, toate ființele cu care a conlucrat în toate existențele din toate lumile, toate timpurile. 1, 2 și 3. Prin intenție își retrage toate energiile ei de la aceste, nu vrea. Nu, nu, stai că ceva. Cumva, ea ne mai făcând același Mhm. lucru, nici nu-i mai cunoaște pe aia. Mhm. Ei nici măcar nu mai cunosc. Mhm. Aducându-i pe ei acum, i-ar face cunoștință și Aha. i-am anunțat ce am schimbat noi și ce am Mhm. făcut. Am tras între timp un perete între ei să nu o vadă, Mhm. ca să văd ce Dar facem, dar putem da. face altfel. Mhm. Noi invităm pe nimeni, pur și simplu, Neculeta formează o sferă energetică din vibrația sursii primordiale, 1, 2 și 3, o informează cu esența ei, cu mulțumiri tuturor, din toate lumele, din toate sferele, cu cine am conlucrat, indiferent dacă îi mai ține minte sau nu îi ține minte, și la 3 expediază această sferă în tot spațiul, plus o intenție de a-și retrage toate energiile sale, care și informația despre din toate spațiile, lumile, 1, 2 și 3. Au evitat entitățile, au anunțat doar părțile subliminale. Mhm. Așa, acum, prin intenție, expulzează din câmpul ei toate energiile străine, toate programele care s-au plasat din toate lumile, toate sferele, toate existențele. 1, 2 și 3. Ai extras. Poate Au găsi. extras, dar au rămas aceștia chemați aici de mai înainte. Mhm. Pot pleca la 3, fiecare spre locul frecvențional care Prin e a apa. venit. Mhm. De nu vine, da. Poate pleca și de unde își dorește. Poate au crescut frecvențele pe Bilete parcurs. de vacanță. Da. La 3, 1, 2 și 3. Așa. Toate aceste energii străine le aruncă într-un portal care deschid. 1, 2 și 3. Le-au aruncat în portal. 1, 2, 3. Închide portalul. 1, 2 și 3. La 3 cheamă în fața ei toți acei dragi, apropieți, așa, formează pentru fiecare din ei câte o sferă energetică din vibrația sursă primordiale, 1, 2 și 3. O informează cu starea ei actuală, cu conștientizări, care nivelul ei de... Asta e. Mai ea tot o mai întrebat și întreabă și acum, când zici că ca și cum că face o bilă de informații, ce Mhm. nu pricep ea, e ca și cum să donezi o parte din ea, din bucățica Nu, ei, să nu, doar ea, aduce informații, adică anunți pe toți cine ești tu, starea ta nouă, da, nu conștientizările. înțelege de ce trebuie să facă o bilă cu lumină și iubire pură. Ea simte și mai înainte, ca și acum, ca și cum ar da o bucată din ea, cumva, Nu, din cauza că ea mai înainte s-a uitat la lumina ei interioară și a găsit asta și zice, da, tot trebuie să dau din e, ea și gen, nu, i-am zis mai înainte că, scuze, că e parte din sus, că e infinită acea absolut, din lumină, sursa dar în același primordială, da. timp nu face click undeva.
o extragi din sursa primordială, dar noi suntem sursă. Este energie inepuizabilă. Și doar această energie o informezi cu starea ta. Ca și cum e o foaie din E, sursă sau ceva genul. e un act al tău. Anunți despre stările tale pe tot, să ești percepută la alt nivel. Nu mai ești căutată la acel nivel care ai fost. Ești deja... Preferă telepatic să Mhm, anunțe. mhm. Dacă dorești telepatic să le anunți, minunat. La 3 formează o sferă energetică din vibrația sursă, din sursa primordială a energiei o ia, 1, 2 și 3, o informează și telepatic expediază această informație către toți cei mai dragi ai ei, 1, 2 și 3. Mai există careva. La 3 îi invită în fața ei toți arborii genealogici unii și-au extras, prin care au extras experiențele, 1, 2 și 3. Mai există conexiuni de unde mai... Da, mai sunt cu 8 arbori Mhm. prin care Ex- au venit. Expediază prin fiecare conexiune păstrată, expulzează aceeași energii informate din sursa primordială, cu conștientizările pe care le are, 1, 2 și 3, toate aceste legături se anihilează. Asta e, vrea să vadă procesul. Mhm. Ok, să vede cumva că dacă ea înțelege ceva, un străbun care trimite un program, o plângere, nu poate să o atingă pe ea, fiindcă ea o înțeles. Doar Mhm. în momentul în care nu înțeles, o menținut acea energie că ea, în ea s-a putut lega, și s-a putut transmite gânduri, fapte, idei, să mai uită cumva și la început de viață, dacă i s-au dat programe de părinți, de cei care au născut-o, dacă au venit Mhm. alte rude să-i ceară ei, prin faptul că ea are conștientizarea cine este și cum se duce energia, cum se transferă, refuză, sau le zice, le dă conștientizarea necesară mai Mhm. departe. Ok, vede procesul ăsta, e mulțumită de procesul Mhm. ăsta. Minunat. Eu Zice, voi vedeți-vă de treaba voastră, că eu îmi văd de treaba Da, mea. fiecare cu ale lui experiențe, fiecare cu ale lui programe, probleme. Eu m-am deconectat de la toate. Da, plus că nu aparținem, zice, unui program, unui arbore. Mhm. Noi ne naștem în tot felul de familii, Mhm. Mhm. nu are rost să fim legați. Bine. Acum, Cristina, acum invit în fața ei pe mama ei, tatăl ei, fratele ei, 1, 2 și 3. Mai există careva între ei ceva nerezolvat? Nu, se îmbrățișează acum cu mama ei. Mhm. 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 Înainte mama ei, cumva acum când a chemat-o, era mai mare, dar s-a schimbat raportul și nu mai este mai mare față de ea, ci este egală. I-au crescut conștientizările. Mhm. Nu ca conștientizare era mai mare. Da, da, ca cumva Da, din da, cauza că se da. raporta că ar fi Mhm. cineva. Da. Inferior ei, da. Dar Mhm, acum, mhm. mhm, care este atitudinea față de tatăl ei? Îl las în pace într-un fel, e indiferent. Mhm. Oricum, Atât este, poate zice, atât înțelege. ea este capabilă de a face orice. Prin intenție, face orice. Așa. Da, zice că
ce spunea el n-are de-a face cu mine, are de-a face cu viziunea lui, cum vede el Mhm. lumea, Prin programele lui, spectrul lui de programe, prin filtre, prin tot. Așa. experiența lui, da. Pe fratele iarăși îl îmbrățișează, Mhm. dar și pe tatăl s-a dus îmbrățișat, Păi, adică de ce nu are nu? nimic Nu, cu nu are el. nimic. Dacă are el ceva cu e problema lui, dacă ceva nu percepe. Oricum, toată informația a fost predată. Așa. Ăștia a rămas bun de la ei și pot pleca la 3. 1, 2, 3. Îl chemăm pe Victor în fața ei. 1, 2 și 3. Care sunt acum. Aproape că nu o recunoaște el. Ah, zice că tu nu aveai obiceiurile astea. Mhm. Se întreabă unii, se uită așa, gen, în ce spațiu suntem acum. Ea îi prezintă ce-a făcut, ce-a schimbat, cine suntem, ce poate să facă el. A, Tu de acolo îi zici să-i dea o sferă, Mhm. Să le informeze. ok, îl informează, ea la cunoaște. Zice că da, ar putea să se adapteze cu noile cerințe. La condițiile noi. Mhm. Da, Mhm. nu vede de ce nu. El tot o iubește, cumva o respectă. Mhm. Minunat. Bine. Și a rămas bun și poate pleca. Nu pe mult timp. 1, 2, 3. Îl cheamă în fața ei pe Vlad. Este ceva neclarificat cu acest Vlad, relațional. Nu, erau înainte niște apăsări, Mhm. dar tot așa aduce lumina peste ele, le exorcizează într-un fel. Mhm. Mhm. Minunat. L-ai informat, acum Vlad poate pleca la 3. 1, 2 și 3. Cristina, mergem, adică progresăm pe linia temporală a Nicoletei la distanță de jumătate de an. 1, 2 și 3. Ce alchimizări s-au produs în această perioadă de jumătate de an la Nicoleta. Zice că încă se mai gândește la ce a făcut aici, Mm, foarte încă mai bine. metabolizează, are ferestre noi de oportunități noi, o văd Mhm, cumva lucrând un lucru manual, cumva permută lucrurile mhm, mhm. interioare și se mai uită pe fereastră, îi se sfârșește un capitol în viață, cumva. Încă permută, încă învață. Minunat. Și știi că odată ce pune soarele, se ridică și vine un capitol nou. Absolut. Absolut. Pleacă ceva, vine altceva mai nou, cu noi oportunități, cu noi posibilități. Progresăm la distanță de un an, pe linia temporară 1, 2 și 3. Cum o vizualizezi acum pe Nicoleta? Ok, din câte ori pare ar fi în alt loc, alt oraș. E în afară, acum nu mai este înăuntru, într-o Mhm, încăpere, este în afară, în parc. Uh, Ea zice că e bine, e mulțumită, fericită. Îmi pare bine aici. mhm. Bine. Cristina, la 3 suntem aici și acum. 1, 2 și 3. Nicoleta, cum te simți? Șocată, bine. Șocată? Șocată, da. Bravo. Șocată, adică mirată, nu șocată, Mirată, negativ. Ești, mirată. adică, da, te simți bine, nu? Sunt Da, niște schimbări. Ai careva întrebări? da, cu lucru. Eu lucrez mai la o organizație de ONG, dar nu prea
fac nimic și vreau să mă eliberez, dar mă tem ca să rămân, adică fără, nu știu, Nicoleta, da, ce-i cu fricile astea? nu Tu știu. ești cea care creează. Da. Gata! S-o Ce finalizat. repeți, da, ce repeți, cumva repeți și cum îți repeți, decide foarte mult realitatea. Bine, Nu? atunci, da, am înțeles. Aruncă toate fricile. Tu ești cea care îți creezi viitorul. Tu îți creezi orice. Cu Mhm. intenția ta, doar intenția pozitivă. Eu sunt capabil, nu-mi place asta, păi găsesc altceva. Ce o să fie foarte, foarte interesant. O să-mi aducă și abundență materială, o să-mi aducă plăcere. Mhm. Bine, am înțeles. Nu relua programele din trecut. Bine. Dar Gata. care era întrebarea? Că n-am înțeles-o, Avea fiind frici, puțin mai moldovenească. vrea să-și modifice serviciul. Da. Vrea să schimbi serviciul, fiindcă a- nu e atașată nu are plăcere de acest Da, serviciu. salariu foarte bun, dar eu îmi degradez foarte tare și nu înțeleg. Stai că nu știi, tu degradezi sau nu degradezi. Ce înseamnă eu te degradez? Practic, Gata, am înțeles, ga, gata, am înțeles. gata, uită, Mhm. poate progresezi aici acum, Progresiv. cu stările astea. Bine, Tu iei decizii ce să faci. am înțeles. Nu alimenta o programă negativ. Gata, nu mai sunt. Nu le iei, doar ceea ce e pozitiv. Mhm. Bine, doar pozitiv, am înțeles. Um, Dacă s- Da, devin mai Cristina. pozitiv, asta. Da, Cristina. nu ca să te panichezi în momentul în care ai un gând negativ sau o îndoială sau ceva, că e ceva ce nu ar trebui să țin, nu mă uit la el. Nu, cumva tu înăuntru tău să știi că întotdeauna ai opțiuni mai multe și te orientezi înspre acea direcție, cumva vibrații, ai o gamă largă ca și cum ai zugrăvi pereții cu toate nuanțele și tu trebuie să alegi nuanța. Tu stabilești că ai oportunitate, da, trebuie să o văd, trebuie să am claritate. Uh, Cumva că e un fel de capcană pentru cei care se încăpățânează să vadă doar uh, O, pozitiv, din o, cauza că, da, da, o nu se posibilitate. uită. Da, da, da. Mhm. Bine. Putem să facem o acțiune acum în energetică să-și găsească ceva mai... Da, dorește să-și facă într-un portal să-și adune experiență pentru a primi plăcere, a găsi cea mai bună soluție și oportunitate pentru un serviciu care să aducă atât plăcere sufletească cât și abundență materială. Da, ea La, vrea. la 3, deschide un portal experimental special pentru Nicoleta, 1, 2 și 3. Poate intra în acest portal 1, 2 și 3. Este programat conform celor spuse și la 3 îl activezi 1, 2 și 3, număr de la 1 la 5, timp în care se va extrage toate experiențele benefice, cele mai bune experiențe pentru a-și găsi un serviciu cât se poate de plăcut pentru ea. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă din portal. 1, 2 și Hai cel, că dacă o luăm așa pe repede înainte, nu face nimic stai. nu reușește. Am spus Să se ducă proces, prea repede cumva nuanțele, da. am spus totul prin regimul turbo, care este de mii de ori mai rapid. Se Da, dar activizează totul. nu sunt așa capabilă, dacă vrei să spui Mhm, așa, să mhm. merg eu pe regimul turbo. Scuză, scuză. Ok, Deci, ca să pot să descifrez informația. Deci, numără ca să iasă? 1, 2 și 3. Ai ieșit din portal, îți activizezi aceste experiențe pe linia ta temporală, la 3, 1, 2 și 3,
cum Dacă vrea arată. să le vadă înainte de a le activa, Absolut. să vadă dacă sunt bune, dacă sunt Mhm, primitoare, mhm. să vadă ce-a făcut. Mm, o zice că își dorește și mai multă abundență materială, profesională, Poți. să decide ea să deschidă portalul cumva. Minunat. Minunat. Îl poate Ok. deschide, îl poate programa, îl poate activiza, îl poate... Ok. Pune fericire, pune abundență, prosperitate, mm, o anumită detașare, pune din ce i-ai arătat tu, intră în portal. Ok, vine în afară cu mai multe, așa, cu încărcată cumva, cu tot felul de materiale, planuri. Zice că pot să mă descurc acum. Ia din portalul de mai înainte, cumva, și completează. Îl- Zice că acum e gata să implementeze. Minunat. Nicoleta, cum te simți? Confuză. Din ce cauză? Nu știu. Este prea multă informație pentru tine? Da, probabil. Mă simt bine, că tare foarte liniștită, O relaxată. să vizualizezi sesiunea de câteva ori, Mhm, cât vei simți necesitate. mhm, Pentru a să produci conștientizările, vreau să spun că o să durează un pic, dar să știi că o să fie provocări, dar nu te dai mhm. provocată de nimeni, nici de cei apropiați, de cei care sunt mai îndepărtați, de Da, nimeni. puteți să-mi dai exemple de provocări, că nu înțeleg aici. O să încerci, știu, mama să comporte pe vechi cu tine sau, știu eu, acolo la serviciu sau ai să auzi ceva care, Ceva care îți dădea ție trigger până acum, care te da, ducea în care te, acea stare care nu-ți plăcea, tinde să revină înapoi, dar tu cumva să observi că la un moment dat o să ai, gen, înainte să reacționezi, cum reacționai odată, să realizezi că acolo s-a schimbat în energetic ceva și că ai o alegere. Alegerea e să intri pe programul vechi sau să intri pe noile programele pe care ți le-ai pus cu detașare, adică să nu răspunzi provocărilor, să zici, na, știu dacă nu ține de mine sau cumva să aduci un răspuns Mhm. încât să nu asta fie nu, la fel cu nu cel trecut. primește asta, fiindcă nu e a ta, nu corespunde vibrațional ție, înțelegi? Am înțeles. Nu te dai provocată, pur și simplu. Nu te atinge. Ce mai vor și gâzele Poate că ar astea. fi de folos să vadă și sesiunile altora, nu numai Da, ei, da, cumva, da, nu da. astea de investigații, ci altora De uh, purificare. de purificare altora, da. Mhm. Fiindcă îi lipsește un anumit limbaj energetic, niște date energetice, cumva, ce Mhm, facem mhm, noi. Ne mhm. urmărim sesiuni. Poate privi și sesiunile de investigație, fiindcă este nivelul ei de conștientizare care e în creștere, cu Da. informații, cu date noi, cu... Cumva raportându-se la celelalte nu de investigații a oamenilor, vede cumva și ce trece ei prin Mhm, mhm, viața de zi cu zi. Că în investigații vorbim de lucruri mai grele, mai abstracte, care nu mhm. îi folosește neapărat decât la conștientizarea de lungă durată, mare, să iasă de aici. Dar sesiunea de purificare trebuie să o am și eu, da? Trebuie să... O să-ți transmit link-ul pe care o să-l copii. O să-l Mhm. copii. Bine, am Bine. înțeles. Nu, acum mă simt foarte bine, pentru că aveam încărcătura asta mai... și eram la pământ. Nu ești la pământ. Acum ești Acum, acolo unde trebuie acum să simt fii. foarte bine, da. Acum am... Ești în sursa primordială, să știi că poți pleca în sursă în oricare moment, când ai necesitatea de a primi careva răspunsuri sau careva stări mai ridicate. Prin intenție pleci acolo. Am înțeles. Bine, Mulțumesc mult. Nicoleta, putem finaliza sesiunea?
Da. Da, bine. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toți, de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energitizează la maximum. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche proaspătă și plină de energie acolo de unde ai plecat. Mhm. Număr de la 1 la 5, iar tu îi Tărie permiți adu mâna apoi. minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Mulțumesc. Cristina, bine ai revenit. Bine v-am găsit. Cristina, îți mulțumim mult. Uite, mai ierți un pic de timp mai ai, așa că Da, reușești. nu-i problemă. Da, Mulțumim. da. Îți mulțumesc mult. Nicoleta are metabolizare ușoară. Nicoleta, Mulțumesc mult. da. Noi putem să mai stăm. Cristina, un pic îi... O Cristina, să, o să plec. Da, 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 mai târziu o să comunicăm, când o să fie bine. posibilitatea. Bine, hai, îți Pa, mulțumesc Nicoleta. mult. Hai, Pa, pa. Ghiladea. Mulțumesc mult. Da. Nicoleta, Da. totul este bine. Totul este bine. Nu te mai gândi la ce te-ai gândit. Gata, nu să ale tale gânduri. Fii liniștită. Totul e bine. Am Ai înțeles. înțeles? Ai telefonul meu, mă Da. poți suna, mă poți accesa, te poți consulta, ai ceva întrebări, mi le dai. Am înțeles. Rămânem în relații. Așa, aș vrea să-mi trimiți, dacă ai făcut, să-mi trimiți dovada de expediere ca să Dumneavoastră v-am spus că îmi trebuie INDP-ul dumneavoastră, că îndăpiu. Bine, ți-l dau. acum Bine, să fac transferul bani. bine, îl faci pe Card. contul din România, da? Da, da, da. Mhm. Bine, o să... Mulțumesc mult. Da, da. Bine. Nicoleta, la revedere și numai bine. La revedere. Hai, Mulțumesc mult. hai, pa. Eu, stai un pic.